În acest video o să învățăm să lucrăm această căciuliță pentru un bebeluș, un recent născut. Pe aceasta am confecționat-o pentru un recent născut. Aici am una mai mare pentru un băiețel de 6 luni. Am confecționat-o un pic mai mărișoară ca să o aibă mai mult timp. Bun. Pentru a începe confecționarea acestei căciulițe, o să începem cu un cerc magic. Voi folosi o croșetă de 2,5 mm și acest fir. Cercul magic, cum v-am arătat în video de la fluturaș, se face în felul următor. Prindem extremul firului, facem o roată completă, firul îl prindem cu un deget, îl ținem și lucrăm un ochi pe care îl stabilim bine, să fie un picuț strâns. Cel mai important la cercul magic este să nu uităm niciodată acest extrem al firului. Trebuie să lucrăm toate ochiurile înalte, toate piciorușele înalte, trebuie să le lucrăm peste cele două fire, luând cele două fire. Deci, primul picioruș va fi format din 3 ochiuri, primul picioruș înalt, 3 ochiuri. Următorul va fi un picioruș înalt. 2. După cum vedeți, iau cele două fire. Acest extrem de fir îl iau, nu-l las. Niciodată. Când o să am cele 24 de piciorușe înalte, voi reveni pentru a vă explica cum se închide acest rând și cum vom urma următorul rând. Deci, odată ce am lucrat cele 24 piciorușe înalte, prindem extremul firului și întindem până se strânge cercul. Odată ce avem cercul format, numărăm 1, 2, 3 în primul picioruș pe care l-am confecționat din 3 ochiuri, înțepăm în al treilea și închidem primul rând pe care l-am confecționat din 24 de piciorușe înalte. Acum vom confecționa un lanț de 4 ochiuri. 3, 4. Care este continuarea la piciorușul bază din primul rând pe care l-am confecționat, din cele 24. În următorul picioruș formăm un picioruș înalt, un oi de separare, în următorul picioruș alt picioruș înalt și alt ochi de separare. După cum ați observat, în acest rând, în fiecare picioruș bază, confecționăm alt picioruș înalt, dar de data aceasta le separăm cu un ochi. Când o să ajung la sfârșit, o să revin pentru a vă spune cum trebuie încheiat și următorul pas. Bun. Ajunși în acest punct, numărăm 3 piciorușe. Deci, acest picioruș a fost format din 4 ochiuri. Dar, cum v-am spus mai înainte, între fiecare picioruș trebuie să lăsăm un spațiu de un ochi. Atunci numărăm de jos, de la bază, 1, 2, 3. În al treilea înțepăm, avem ochiul de separare și închidem. Odată închis acest rând, lucrăm un ochi
și înțepăm exact în locul unde am înțepat pentru a închide și lucrăm un ochi. În următorul picioruș, dar trebuie să fie exact în picioruș, nu în spațiu dintre piciorușe. Lucrăm 3 piciorușe înalte. 1, 2, 3. În următorul picioruș de bază, un ochi, nu-i normal. Următorul, 3 piciorușe înalte. 1, 2, 3. Bun. Această operație o să o facem de-a lungul rândului până o să ajungem la început. Atunci când o să ajungem aici, o să revin și o să vă explic cum se închide acest rând. Deci, un picioruș, avem 3 piciorușe înalte. În următorul picioruș, un ochi. Următorul 3 piciorușe înalte, un ochi, 3 piciorușe înalte și așa mai departe, până terminăm acest rând. Bun. Așa cum vă spuneam, 3 piciorușe înalte, un ochi, 3 piciorușe înalte, un ochi, 3 piciorușe înalte, iarăși un ochi. Aici am ajuns la ultimul picioruș de bază, am lucrat 3 piciorușe înalte. Bun. Aici este începutul unde am lucrat în același loc 2 ochiuri mici. Înțepăm și închidem. Închidem acest rând. Următorul rând vom lucra un lanț de 5 ochiuri. 1, 2, 3, 4, 5. Aceste 5 ochiuri reprezintă un picioruș înalt de 3 ochiuri, o separare de 2 ochiuri și în același loc unde am pornit acest picioruș, înțepăm și facem un picioruș înalt. Bun, acest spațiu va fi viitorul evantai care se va forma în următorul rând. Acum, aici avem 3 piciorușe înalte. În cel din mijloc lăsăm unul în dreapta, unul în stânga. În cel din mijloc înțepăm și lucrăm un ochi mic. Un ochi mic, pur și simplu. Deci în piciorușul din mijloc, un ochi mic, lăsăm piciorușul alăturat între cele 2 evantaie de 3 piciorușe înalte. Aici, exact aici, o să lucrăm un picioruș înalt. Acum o să lăsăm 2 ochiuri de separare, în același loc înțepăm și lucrăm un picioruș înalt. În acest evantai, ca în cel anterior, o să înțepăm în piciorușul din mijloc, lucrând un ochi mic. Următorul, acolo unde se termină evantaiul, lucrăm un picioruș înalt. 2 ochiuri de separare, în același loc înțepăm și lucrăm alt picioruș înalt. Deci, între fiecare evantai lucrăm un picioruș înalt urmat de 2 ochiuri, alt picioruș înalt, în mijlocul evantaiului format de 3 piciorușe înalte, lucrăm un ochi mic, după care formăm un picioruș înalt, urmat de 2 ochiuri, alt picioruș înalt care înțepăm în același loc,
În jumătatea următorului evantai un ochi mic. Acolo unde se termină evantaiul, între evantai și evantai, spațiul dintre ele, lucrăm un picioruș înalt, două ochiuri de separare, un picioruș înalt. Și așa o să terminăm acest rând. Când o să ajungem la final, o să vă explic următorul pas. Deci, de jur împrejur am format podulețe în care o să confecționăm aceste superbe evantaie. Bun. Acum o să închidem acest rând. Numărăm de la bază 1, 2, 3. Lăsăm un oi de separare, cum v-am spus. Numărăm 1, 2, 3. Lăsăm cele două ochiuri de separare. Și închidem acest rând ca de obicei. Acum trebuie să ajungem înăuntrul acestui poduleț. Pentru a ajunge acolo trebuie să tragem firul pe dedesubt și prin ochiul pe care îl avem pe ingliță. Odată ce am ajuns aici, formăm un lanț de 3 ochiuri și încă 2 piciorușe înalte. În acest prim poduleț o să lucrăm doar 3 piciorușe înalte. Bun. În același loc unde înainte am lucrat un ochi mic, o să lucrăm încă un ochi mic și în acest rând. În următorul evantai vom lucra 5 piciorușe înalte. 1, 2, 3, 4, 5. Bun. În următorul ochi pe care l-am lucrat mic, lucrăm încă un ochi mic. În următorul evantai, 5 piciorușe înalte. În următorul poduleț, pardon. 5 piciorușe înalte pentru a forma acest micuț evantai. Am terminat evantaiul, în următorul ochi mic, același lucru. Deci, pe parcursul acestui rând, în fiecare spațiu, în fiecare poduleț, confecționăm, lucrăm 3 piciorușe înalte. Între spațiu și spațiu, exact în acest loc, vom lucra un ochi mic. Ochi mic, 5 piciorușe. Un ochi mic, 5 piciorușe înalte. Bun. Când o să terminăm acest rând și o să ajungem în acest punct, o să revin pentru a vă explica următorul pas. Bun. În ultimul arc am lucrat cele 5 piciorușe înalte. Lucrăm punctul ochiul mic. Acum, deci, cum ați văzut la început, aici am lucrat numai 3 piciorușe înalte. Deci, este incomplet. Trebuie să mai lucrăm încă 2, pentru că tot rândul am făcut câte 5 piciorușe înalte în fiecare spațiu. Bun. Ce trebuie făcut? Pur și simplu, lucrăm încă 2 piciorușe
înalte. Aici căutăm cel de-al treilea ochi și închidem. De ce am lucrat numai 3 piciorușe înalte? În acest fel rămânem exact în mijlocul evantaiului. Deci am rămas în mijlocul evantaiului. Următorul evantai trebuie să fie între cele două evantaie pentru a forma căciulița, a da forma rotundă și pentru a avea un aspect foarte drăguț. Bun. Aici o să lucrăm un ochi de separare și o să lucrăm un picioruș înalt între cele două evantaie, urmat de un spațiu de 2 ochiuri. În același loc o să lucrăm un alt picioruș înalt, iar acum, cum avem 5 ochiuri, 5 piciorușe înalte, lăsăm 2 în dreapta, 2 în stânga, iar în cel din mijloc lucrăm un ochi, dar înainte de asta trebuie să facem un ochi de separare între piciorușul înalt și următorul ochi pe care o să îl facem în piciorușul din mijloc. Să lucrăm în piciorușul din mijloc. Un ochi de separare, un picioruș înalt, 2 ochiuri de separare, în același loc un picioruș înalt, un ochi de separare, 2 ochiuri în dreapta, 2 piciorușe înalte în dreapta, 2 piciorușe înalte în stânga, în cel din mijloc, un ochi lucrat și un ochi de separare. După cum v-ați dat seama, acest rând este foarte asemănător cu acesta. Numai că aici, între fiecare picioruș înalt și unirea evantaiului cu un ochi, se lasă un ochi de separare. După ce am lucrat ochiul de separare, ochiul pentru a uni rândul cu evantaiul, lăsăm un ochi de separare, lucrăm un picioruș înalt, 2 ochiuri de separare, un ochi de separare, un ochi normal, alt ochi de separare, un picioruș înalt, 2 ochiuri de separare, un ochi de separare și altă uniune. Deci, acest rând îl vom lucra așa cum v-am explicat până o să ajungem în acest punct unde o să vă explic următorul pas. Deci am terminat și acest rând pe care trebuie să îl încheiem. Și îl vom încheia exact unde am început. Am făcut ochiul de separare și îl încheiem ca de obicei, trăgând firul prin ochiul de pe indiță. Lucrăm un ochi după ce am lucrat un ochi. În acest spațiu vom lucra 7 piciorușe înalte. Deci aici am lucrat în primul rând de evantaie, am lucrat câte 5 piciorușe înalte. Acum vom lucra 7. Dar, ca în cel de anterior, în primul spațiu, în primul arc unde vom forma primul evantai, de data aceasta vom lucra 7, nu vom lucra jumătate. Lucrăm cele 7 piciorușe înalte și începem cu un evantai complet.
Bun. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Deci, primul evantai din acest rând este complet. În cel anterior a fost lucrat doar pe jumătate. Continuăm cu un ochi mic, exact în cel care l-am făcut în rândul anterior. Urmat de 7 piciorușe înalte în următorul spațiu. Acest rând este foarte, foarte simplu de făcut, pentru că urmează același patron tot timpul. 7 piciorușe înalte, urmate de un ochi mic. Dacă suntem atenți, lucrul ne indică exact ce și unde trebuie să lucrăm. Deci, în acest spațiu, 7 piciorușe înalte. Aici este foarte clar unde trebuie să facem ochiul mic. Următorul, 7 piciorușe înalte, un ochi mic, 7 piciorușe înalte și așa până terminăm toate evantaiele și ajungem în punctul unde am început, unde o să vă explic continuare. Deci aici am ajuns la sfârșitul acestui rând. Ca să închidem acest rând, mergem exact în punctul unde am început. Închidem acest rând și cum am procedat anterior, o să lucrăm 5 ochiuri, un lanț de 5 ochiuri, apoi un picioruș înalt în același loc unde am început lanțul. Lăsăm un oi de separare și acum, cum avem 7 piciorușe înalte, lăsăm 3 în stânga, 3 în dreapta, în cel din mijloc facem un ochi normal. Lucrăm un ochi normal. Bun. Acum lucrăm 1 de separare, apoi un picioruș înalt între cele două evantai. Două ochiuri de separare, în același loc un picioruș înalt, un oi de separare, 3 piciorușe înalte în stânga, 3 piciorușe înalte în dreapta, în cel din mijloc lucrăm un ochi normal. Bun. De aici, începând de aici, totul o să se repete până la sfârșit. Pentru că măsura pe care eu doresc să o confecționez este pentru un bebeluș. Atunci, măsura din vârful capului nu trebuie să-mi depășească de 13 cm.
Eu ajunsă în acest punct, îndoiesc lucrul și măsor. Deci, aici avem exact 13 cm. Eu nu trebuie să mai aumentez, să mai măresc această căciuliță. În următoarele rânduri pe care le vom lucra, această căciuliță va lua forma căpușorului copilașului. Dacă aș dori ca această căciuliță să fie mai mare, aparte de că aș putea să folosesc calfir mai gros, o ingliță mai groasă, mai mare, de măsură de exemplu de 3 mm sau de 3 mm și jumătate. Dar dacă doresc să confecționez aceeași căciuliță, același model din același fir, următorul rând de evantaie, în loc să aibă 7, o să aibă 9 piciorușe înalte. Dar eu, cum nu vreau să măresc mai mult căciulița, vreau această măsură, o să continui cu 7 evantaie până când o să termin această căciuliță. Deci, acest rând, cum v-am explicat și înainte, este cel în care formăm arcuri, bun, cum am lucrat aici, acest rând, da? În care aici vom lucra cele 7 piciorușe înalte, exact cum ați văzut în video până acum. Dacă aveți vreo întrebare, vreo nedumerire, puteți să-mi scrieți, să-mi lăsați comentarii în canalul meu. Dacă v-a plăcut video, puteți să-mi dați like, să vă înscrieți la canalul meu, așa veți primi noutăți, toate clipurile pe care o să le înregistrez și o să le postez, le veți primi. Eu, când o să ajung la final cu această căciuliță, o să mă reîntorc pentru ca dumneavoastră să puteți vedea cum este terminată, cum arată terminată. În orice caz, așa cum v-am spus, dacă doriți vreo informație pe care eu probabil am omis-o în acest clip, îmi puteți lăsa întrebările în canalul meu, unde cu cel mai mare drag o să vă răspund cât de repede o să pot la întrebările dumneavoastră. Dacă doriți vreun model anume, puteți să-mi sugerați, îmi lăsați un comentariu cu sugestia dumneavoastră și eu o să încerc cât mai repede să postez video cu lucrul pe care dumneavoastră doriți să-l confecționați. Deci ne vedem în foarte scurt timp cu căciulița terminată, pentru ca dumneavoastră să o vedeți cum este terminată. Noastră a început să aibă formă. A prins forma de căciuliță. Eu încă mai trebuie să mai lucrez pentru a ajunge la măsura pe care o doresc. Deci eu trebuie să 10 cm începând din vârful capului până la fruntea copilașului. Atunci ar mai trebui să mai fac încă 2 rânduri de evantai. Yeah. Bun. Cred că deja am ajuns la măsura pe care eu o doresc. În orice caz, o să măsor ca să mă conving. Da. Sunt
13 cm exact. Atât cât eu îmi doream să lucrez. Atunci, odată ce m-am convins că am ajuns la măsura pe care o doream, o să tai firul pe care o să îl ascund cu o ingliță mai micuță. Dar, înainte de toate, vroiam să vă arăt ceva. La această căciuliță putem să îi adăugăm un detaliu. De exemplu, un fluturaș. Îi putem pune un fluturaș care ar fi foarte drăguț. Îi putem pune o floricică formată din mai multe rânduri de petale, sau îi putem pune acest trandafir uriaș. Dacă tot anul acesta se poartă, este foarte de modă să se pună la bentițe, la căciulițe, flori uriașe, m-am decis ca la această căciuliță, chiar dacă este pentru o recent născută și este foarte micuță căciulița, m-am decis să-i pun acest trandafir. În cazul în care mămica fetiței nu o să dorească acest trandafir, pentru a-l putea îndepărta foarte ușor, eu i-am pus un ac de siguranță, cu care o să îl unesc la căciuliță și așa arată căciulița noastră terminată pentru o fetiță prețioasă. Imaginați-vă fetița dumneavoastră cu o asemenea căciuliță în cap, o fetiță superbă cu o căciuliță foarte drăguță și care este în pas cu moda. Imaginați-vă un bebeluș recent născut cu o asemenea căciuliță în cap, în căpușor pusă și în pas cu moda, ce este cel mai important. Bun. Aici am terminat acest clip. Sper că v-a plăcut. Clipul cu trandafirul îl găsiți pe canalul meu. Ca să găsiți clipurile mai ușor, puteți să vă abonați la canalul meu. Așa puteți găsi foarte, foarte ușor orice clip doriți. La revedere și sper că v-a plăcut și o să vă faceți curajul să le confecționați dumneavoastră și să le aveți dumneavoastră făcute cu mâna dumneavoastră pentru copilașii dumneavoastră. La revedere!